Este loial, extrem de inteligent și acționează desăvârșit atunci când este în misiune. Este vorba despre Spike, cel mai bun agent al Serviciului de Intervenție Rapid al Inspectoratului Județean de Poliție, specializat în depistarea materialelor pirotehnice în timp record. Astăzi, Spike a putut fi urmărit cum lucrează de mai mulți elevi ai Colegiului Național Mihai Viteazul din Ploiești, care au primit vizita oamenilor legii în cadrul programului Școala Altfel. Este o simulare a unei intervenții reale. De exemplu, anunțul ar putea să sune că în această parcare, la o mașină nu știm la care, s-a amplasat un dispozitiv exploziv. De vreodată greși, Spike? Nu. Vreau să vă spun că este în topul câinilor din această țară, este premiat de nenumărate ori la concursele de profil. Există aceste concursuri care se fac. Așa, hai să vedem. Asta este poziția pe care exact. Îi acum găsește. În primul rând, aceste obiecte suspecte de a conține materiale explozive sau elemente de muniție clasică nu trebuie să fie atinse sub nicio formă. Se apelează 112 și se anunță prezența acestora, așteptând ca specialiștii să vină să intervină pentru înlăturarea pericolului. Mi-a plăcut că au venit acești polițiști cu cățelul și acum au făcut niște verificări și... Ce părere ai despre Spike? A găsit imediat dispozitivul. Da, este foarte deștept și foarte frumos. Ar înlătura repede pericolul. Da, sigur. Tot astăzi, elevii au putut afla de la specialiști informații care le pot salva viața, dar și cum sau când să folosească numărul unic de urgență 112. Am aflat că focul îi poate ajuta pe oameni la pregătitul mâncării, l-a încălzit, l-a iluminat, dar atunci când oamenii nu sunt atenți la folosirea focului, se pot produce incendii. De aceea există pompieri care se ocupă cu informarea preventivă a cetățenilor privind reguli și măsuri de prevenire a incendiilor, cum este și în momentul de față această activitate care o desfășurăm împreună. Important este să-l folosim atunci când este nevoie, pentru că încercăm să le explicăm că poate fi bunica într-o situație delicată, poate fi părintele, poate fi sora și dacă 2-3 dintre ei se joacă, poate crea acest inconvenient unuia care într-adevăr are nevoie. Sunt foarte bune, ne ajută în caz de orice, trebuie să fim calmi în caz de cutremur, de incendiu, să sunăm, să apelăm la 112, să nu facem farse, să folosim acest număr pentru nevoi pentru nevoi, nu urgențe. Mie mi-a plăcut mult că ne-a învățat ce să facem și am învățat lucruri noi și foarte folositoare. Ți-a plăcut de Spike când a avut exercițiul? Da, este foarte educat și dresat și e foarte frumos. Ai mai văzut vreodată așa ceva? Nu mai am văzut. Un câine în misiune? Nu. Și cum ți s-a părut? Mi s-a părut superb. La activitățile de astăzi au participat aproximativ 400 de elevi.